Bună seara, că e ora 19. O, principi aici. Dau la vâr la... două prăjitori înținte. Da? El tremură, nu? Hai să încerc să scoate. Pe partea a doua, da? Nu sunt mulți, dar e mare. Cam așa și să scăpări. Ne vede el. Stă și se bagă la el. Artificială. Pentru comenzi folosiți numărul de contact 0770 52559. Că dacă ne grăbim, înfășurată linia. Lansare. Va prietenii, cum pleci? Ei, frate, plec mai pe seară. Cam mai târziu. Am mâncat de pe zi la 4, la 7, 3 ore. Și eu și e prea frumos. Faci carbon. Asta că mă știu, să mai pleci, mă. Cine vrea pe întuneric mă găsește. Cine vrea pe întuneric mă găsește. Deci apucați-vă de măscăriți mai asta. Nu mai stă și pierdeți timpul, nu? Partida adevărată, e? Trebuie să faci fără. Nu, dar să acolo. Uite cum face vârful.
mai văd nu. N-am mai mâncat nada bun. A murit neagilă, prietenul meu, așa nu înțeleg. Care era? Ai mâncat și ai mai și băut? Când am zis, am luat eu 30 de kg în 4 ore. Uite, mă duc un pescar și pe malul ăsta. Farină, ia să vedem. Care e? Că pe acolo nu mai ai acces interzis. Asta e parcă mă și Cristi, nu vreau să se schimba. Cu dedicație pentru Neatomiță de la Marcini. Neatomiță, ce zici ăsta, ha? Mănânca musca? Zi-mă. Au. Au. La. Mai vor și alții să mă zic. Vor și alții să mă zic. Stai. Prima dată când dau concurență. Mamă, ce frustrat. Deci, îl timp pe partea. La fel, telefon. Vedeți împrejurul meu. Bag două scoatere, că după aia am făcut baterie. Am cer. Am și nicio treabă. Cel puțin mai am o oră, o muscă nouă, așa, muscă nouă, rest, opa, hai că ne grăbim că uite deja, dar la Băbulei, băbulei, ce faci, băbulei? Ce drag. Uite, am mers ca să-i găsesc după ce. Uite ce mă contă. Mamă, și dă și ăsta, uite, băi, frută, mă, mine pune ăla, băi. Oh, băi, uite-le, băi. Haide cum face feederul. Și ăla e între picioare, puteți. Îl țin aici, repede, repede. Îl captează. E ceva de fizică. Apoi că am văzut șmecheria. Parcă uite. Hai de mă, dă Gabriel, mă, cam așa că mă știi de mâncare. Bă, da, eu de mâncare. Da, liniștit. Bă, da, eu de mâncare, acum. Vă las eu pe voi. Hai. Wow! Las eu pe voi. Are de drumul la proiect. Ăla nu băzi eu pe voi. Toca. Ăla. Hai mă, acolo în față. Adică trebuie să umplu la feeder pe ăsta. Ăla la care vă văd scos aici. Vedea? Nu, că de-aia și iau o cameră cu niște bani pe mașină. Să fac o filme ca lumea. Eu uite mone, Nico, ce merge pești nila. Fără o harbi. Buși carbonul, bă, lasă carbonul, bă. Bă, mi l-a mai furat un crap ăla, bă. Mai furat un, uite-l, și avem carbon ăsta. Mai furat un crap. Aici pe curent se citește mare, vedeți? 12, 13 cm. Gata. Eliberez, așa, elibera, multe ce mai ai. Să ducă curent, să ducă curent. Hai, bulbă, l-am, că trebuie să facem. Zicem, așa că, hai. Trebuie să trag carbonul ăla, că e până să-l trag. Și n-am văzut care e de aici. Acum asta eu
Ui. Ui, caramba. Oh, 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 oh. Bráșido. Frate, să mănânce, că nu mai scăpăm de aici. Hai, du-te. Johnny care acolo, du-te că ți materialul de la... Oh. Prima lansare de la feeder, adică v-ați prins de idee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 fish. 7 fish. 7 fish. Am uitat pick-up-ul. Asta fiind rupt, am avut o problemă. Deci, la feeder aici. Trebuie să stai 7 ore după un pește care nu trage, că mai băgăm niște pe șaleu, hai ce șaleu, nici șaleu. Are niște. Nu sunt genul de om, când merge, când merge la vedere, că stau 7 ore până vine din șaleu. Văd, deci, că sincer, nu-mi place. Pe ore... Uite ce face ăla la care... Băi, stai. Pe oaie cu șorici, că te zici. Uite, văzură pești. Și asta și pe zărnic aici. Hai, stai aici. Faci mai arăta.